Salut, sunt Deco de pe www.ugames.ro și astăzi vă voi arăta cum să montăm o placă de bază ATX în cazul nostru într-o carcasă. Bun, vom începe cu suporții pentru șuruburi, după cum se poate observa modelul acesta. Uitați modelul, scuzați calitatea proastă a filmului, a videoului. După cum se pot vedea, deja am montat 1, 2, 3 dintre acești suporți. Este de preferat să fie foarte bine înșurubați. Am să mai montez 2 deoarece mi se pare că sunt suficienți. Unul voi pune tot cam pe la jumătatea plăcii de bază. Placa video fiind cea mai grea în cazul meu, voi monta mai mult în partea de jos. Aici îl strâng cu un patent ca să fiu sigur că este prins foarte bine, după cum v-am zis și la început, trebuie fixat perfect. Iar aici mai montăm unul. Îl verificăm. Bun, am montat suporții. Acum vom lua placa de bază și o vom monta pe suporți. Aceasta este placa de bază. Este o placă de bază arsă pe care o folosesc la tutoriale și la altele. Trebuie să fim foarte atenți să fie toate nu accesorii, toate device-urile on board trebuie să fie fixate bine la locul lor. Trebuie verificat acest lucru. Ok, acum am terminat de montat toate șurubile plăcii de bază și în cele ce urmează vă voi arăta cum să montăm un procesor pe placa de bază împreună cu culoarul său. Ok, deci în primul rând procesorul trebuie să fie unul curat, nu ca cel al meu. Eu îl folosesc decât pentru tutoriale și alte chestii de genul acesta. El are acolo în colț, în video nu se vede, un, un semn, o săgețică, care este prezentă și aici pe socket, ce indică poziționarea procesorului în socket. Atenție mare la siguranță, trebuie să ridicați siguranța, altfel procesorul nu va intra. Puteți să apăsați pe el că mai degrabă îl stricați decât să-l poziționați. Acum, de obicei, socketurile, ați văzut, au o chestie ca o bară de care dăm într-o parte și ridicăm și se poziționează acolo. Am poziționat procesorul, am lăsat bara jos până a făcut clink și acum procesorul nu se mai mișcă, este la locul său. Acum se ia coolerul, care e și ăsta, bine, e cam folosit în cazul meu. Ale voastre o să fie noi sau măcar recondiționate și curățate. Ele vin cu un tub de pastă termoconductoare. Pasta termoconductoare o aplicați ori pe culoare, ori pe procesor, nu contează. Nu pe culoare, pe fundul radiatorului, ca să spun așa. Un, un punct
să zicem, o tunt mai mare. Bine, la mine n-a ieșit din prima, deoarece tubul este cam înfundat și de asta eu am aplicat mai multe puncte. Oricum, la clipsarea culoarului pe procesor, acesta pasta o să se întindă singură și uh, cam atât despre pastă. Pasta ajută, după cum îi spune și numele de pastă termoconductoare, ajută la răcirea procesorului. Acum se ia culoarul, se pune pe poziție. Acesta are niște clipsuri laterale. Prindem frumos clipsurile, apoi tragem de bara asta ca să clipseze și în partea cealaltă. Ok, acum împingem siguranța și conectăm, verificăm dacă coolerul stă pe loc și conectăm coolerul la mufa, de obicei cea cu 3 pini, la conector cu 3 pini de pe placa de bază. Cam atât a fost pentru astăzi. Vă mulțumesc că ați urmărit tutorialul și ne găsim pe www.ugames.ro. La revedere!